Bine ați venit, dragilor, din zodia Fecioară, oriunde v-ați afla în această lume. Sunt încântată să fim din nou împreună la o nouă lectură pentru prima săptămână a lunii iunie, săptămâna cuprinsă între 1 și 7 iunie, așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în zodia Fecioară, această lectură este de asemenea și pentru voi. Vă aduc aminte, este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi. Ca de fiecare dată vreau să le mulțumesc celor care sunteți în permanență aici lângă mine, care mă susțineți prin intermediul comentariilor frumoase, gesturilor de apreciere și fiecărui gând bun care vine din partea voastră, așa că mii de mulțumiri tuturor. Desigur, dacă sunteți poate pentru prima dată aici pe canal, vă urez bun venit, iar dacă la finalul lecturii simțiți că ați rezonat sau pur și simplu v-a plăcut, nu uitați, dragilor, să vă abonați. Este gratuit și în felul acesta nu veți pierde niciuna dintre lecturile pe care eu le public aici pe canal. Cum de-al minteri, pentru a vă arăta sprijinul și aprecierea față de acest conținut, puteți folosi instrumentele puse la dispoziție de către YouTube, acel like, super like, hype, da? Ca să, în felul acesta, să vă puteți exprima aprecierea și sprijinul față de conținutul pe care eu îl fac aici. Bun, dragilor, haideți să vedem care este energia voastră. Energia voastră este de reformare. Avem un ciclu solar, al 10-lea ciclu solar. Ce îmi spune acest lucru? Îmi spune că aveți oarecum parte de... Avem numărul 10. De o vindecare, o regenerare, aș spune. O regenerare și în același timp aș spune că de o reînnoire. Simțiți nevoia parcă să vă adunați toată energia, să vă concentrați pe a vindeca o anumită situație, a vindeca ceva în viața voastră. E un moment în care se pare că simți nevoia să vă protejați energetic, să vă acordați, nu știu, un anumit spațiu pentru a vă reface, pentru a vă vindeca. Sunteți într-o fază de observare, aș spune, să vedeți exact ce nu vă mai servește, ce lucruri trebuie lăsate în urmă pentru a face loc acestei reînnoiri, acestei revitalizări. Ideea asta, cum să spun, e ca și cum dacă începi să îți împrăști energia în 20.000 de locuri, te vei epuiza și nu vei mai putea fi protejat la nivel personal. Mare atenție pentru cei care aveți o anumită dificultate în a renunța la trecut sau să vă supraexpuneți, ca să spunem așa, emoțional. Nu este o energie rea, este o energie în care practic îți dai seama, ești ca o plantă, imaginați-vă o plantă care a crescut și totuși mai are nevoie de niște nutrienți, mai are nevoie de niște apă și atunci se canalizează strict pentru a supraviețui. Și când face lucrul ăsta, atunci ce face? Hrănește exact acolo unde are mai multă nevoie. Nu își împrăștie energia. Dacă are și un muguraș, își canalizează toată energia către acel mugure. Este o săptămână în care bine ar fi să vă gândiți un picuț mai mult la voi. La voi și la ceea ce vouă vă face bine până la urmă.
Haideți să vedem ce ne spune și tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Fecioară în săptămâna 1-7 iunie, atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Să vedem. Și avem un paj de spade, un as de bâte, o regină de monede, un 6 de bâte, surpriza. Dragilor, așa per general ce pot să vă spun? Lucrurile n-aș spune că nu sunt importante. Sunt importante, dar vorbim foarte multe întâmplări, situații destul de cotidiene, adică nu pot să zic, dom'le, se întâmplă ceva wow, da? Dar haideți să le dezvoltăm și să vedem. Clarificăm, te rog, pentru dragii mei din Fecioară, pajul de spade. Clarificăm pajul, sunt multe. Clarificăm pajul de spade, te rog. Clarificăm asul. Clarificăm regina. 6 de bâte. Și clarificăm surpriza, te rog. Surpriza săptămânii. Haideți să vedem. Avem aici un paj de spade și cel a provocat un 6 de bâte. Dragilor, nu știu dacă voi aveți legătură și cu zodiile de aer, Gemeni, Balanță sau Vărsător, dar acest paj de spade pe partea profesională îmi indică o curiozitate, indică entuziasm, indică inițiativă și unii dintre voi chiar puteți să începeți un proiect nou. De ce? Pentru că ați avut tocmai un succes cu acest 6 de bâte, o recunoaștere poate pentru munca pe care voi ați depus-o sau o promovare sau ați aflat o părere pozitivă, o apreciere, că e din partea colegilor, a șefilor, a colaboratorilor voștri și în felul acesta sunteți dispuși să începeți un nou proiect. Da? Eforturile se pare că vă sunt recunoscute și aveți așa o energie, sau cel puțin acest paj de spade vine dintr-o energie foarte pozitivă care vă motivează să continuați și să dezvoltați mai departe un anumit proiect. Pajul de spade în această situație îmi indică un nou început, indică entuziasm, indică inițiativă, chiar dacă nu știți voi chiar totul, ca să spunem așa, totuși aveți o energie foarte bună, să aveți curiozitate, aveți idei inovative și cred că singurul avertisment este acela de a fi un pic atent la detalii, dar se pare că sunteți gata să vă implicați într-o nouă provocare. Pe partea bănuților avem un as de bâte care provine dintr-un 7 de monede. Acest asul de bâte pe partea banilor îmi vorbește de un posibil venit. Că vindeți ceva care v-a aparținut sau care l-ați făcut voi cu mânuța voastră sau că vă lansați în mediul ăsta online posibil sau că în sfârșit obțineți o colaborare foarte bună și în felul acesta găsiți soluții foarte, e adevărat, destul de neobișnuite, dar este ceva la care voi ați depus un anumit efort. Această sumă de bănuți, această colaborare importantă din punct de vedere financiar vine în urma unei, cum să spun eu, unui efort pe care voi l-ați făcut. Voi ați investit bani, ați investit energie într-o anumită situație și se pare că vin și rezultatele. Este poate o investiție care crește încet sau pur și simplu acum îți dai seama că ce ai economisit, ce ai pus deoparte de-a lungul timpului chiar sunt benefice în acest moment. Putem vorbi nu neapărat de o sumă wow, dar cel puțin o sumă de bănuți care îți arată că într-adevăr ceva dă rezultate.
Pe partea relației avem o regină de monede. O regină de monede care, ia să vedem, 9 de bâte, pași de cupe, zodii de apă. Nu știu dacă voi puteți fi voi foarte bine această regină de monede. Și poate mai ales pentru cine are copii, adolescenți posibil, și care poate chiar să aibă legătură cu zodiile de apă. Avem acest 2 de monede. 2 de monede pe partea asta a relației îmi spune că e nevoie, sau cel puțin poate voi ați încercat să fiți cât mai echilibrați între nevoile voastre, nevoile partenerului sau pur și simplu nevoile copilului, dacă ele există. Dacă nu, ne rezumăm strict atât la nevoile voastre cât și la nevoile celuilalt. Și ați încercat să împăcați așa și capra și varza și chiar dacă lucrul ăsta v-a costat. Pentru că totuși am un 9 de bâte. N-a fost o muncă ușoară. Un 9 de bâte care îmi vorbește de o anumită tensiune acumulată, un anumit efort pe care voi l-ați făcut pentru a menține o armonie în cuplul vostru. Ați încercat pe cât posibil să apărați ceea ce contează pentru voi, ceea ce contează atât pentru voi cât și pentru perechea voastră sau implicit pentru copilul vostru, pentru familia voastră. În cazul în care nu există niciun copil, atunci putem vorbi de ați așteptat, cum să spun, anumite gesturi, anumite mesaje poate mai romantice, anumite surprize, poate că ați avut anumite așteptări. Cert este că aici s-a dorit foarte mult o reînnoire a conexiunii dintre voi. S-a dorit foarte mult acest lucru și ideea că, nu știu, puteți fi voi, poate să fie partenerul vostru care să aibă legătură cu alte zodii de pământ, Taur, Fecioară, ca voi sau Capricorn. Cert este că aici este cineva care în această săptămână devine mai grijuliu, apare o anumită stare de grijă față de celălalt, față de familie. De ce? Pentru că își dorește să construiască o viață stabilă împreună. Nu doar printr-o susținere materială de bani, cât și o susținere emoțională. Posibil ca unii dintre voi să facă un sacrificiu destul de mare pentru ceilalți. Și asta e un sacrificiu care probabil din punctul vostru de vedere sau al celuilalt, aici voi adaptați, merită făcut. Ori poate pentru că aveți copii împreună, ori pur și simplu pentru că traversați o perioadă un pic mai tumultoasă și considerați că merită. Din câte văd eu aici, totuși este într-adevăr un gest altruist, o grijă destul de mare față de celălalt. Cei care sunteți singuri, avem un 6 de bâte. Un 6 de bâte. Sunteți protejați. Dragilor, voi sunteți protejați de niște energii de foc, berbegleu săgetător. 6 de bâte, în mod normal, ne vorbește de un succes, nu? Se pare că voi atrageți în această săptămână anumite personaje care mai presus de toate apreciază succesul vostru, realizările voastre. Posibil să aveți vreo ieșire în această săptămână și să interacționați social. Dar nu cu oricine.
cu persoane care pot avea legături cu zodiile de foc, cum am mai spus, berbec, leu, săgetător, sau cu niște personaje destul de dinamice, destul de aventuroase, care în general iubesc lucrurile spontane. Posibil să aveți chiar o întâlnire total neașteptată. Acum, eu pot să vă spun un lucru. Se trece foarte rapid, dat fiindcă avem un paș de bâte, totuși imediat un cavaler de bâte. Aș spune că voi sunteți destul de deschiși, mai ales cei care aveți poate și vreun ascendent, lună, Venus în zodii de foc. Sunteți foarte deschiși, foarte nerăbdători sau poate ori voi vă implicați destul de superficial, ori sunteți într-o fază în care căutați aventura mai mult decât o conexiune foarte stabilă, foarte profundă. De obicei, pajul poate să-mi indice un început, dar cavalerii, în marea lor majoritate, sunt destul de imprevizibili, destul de trecători. Acum depinde foarte mult de voi. Puteți avea succes cu această întâlnire, dar depinde foarte mult de voi dacă această posibilă relație va fi pe termen lung sau nu. Acum, surpriza săptămânii vine paradoxal cu acest as de cupe. În mare parte pe plan sentimental îmi indică un nou început romantic care vine justificat cu Marele Preot. Se pare că totuși acest început romantic, mai ales pentru cei care vă aflați, sunteți singurei de moment, are niște puncte comune. Am aici cu Marele Preot, zodia Taur și pe Venus. Deci e posibil ca voi efectiv ori să vă dați seama că de fapt căutați ceva stabil, ori pur și simplu realizați că aveți valori comune, aveți lucruri în comun. Aveți poate aceleași principii, aceleași credințe, poate. Depinde de voi ce veți face cu aceste lucruri. Dar surpriza se pare că este mai mult pentru cei care sunteți singurei. Pe de altă parte putem vorbi de o nouă conexiune, de o nouă colaborare cu persoane, poate să fie și în domeniul profesional, cu anumite persoane care cumva mergeți pe aceeași lungime de undă. Haideți să vedem și care este mesajul. Mesajul săptămânii pentru dragii mei din Fecioară. Și cred că avem două, da. Și avem, bineînțeles, avem un trandafir alb, purificare. Atunci când vei exclude din viața ta persoane, locuri sau experiențe nefaste, abia atunci vei putea ajunge la adevărata pace, la adevărata liniște. Când vei înlătura din viața ta acele persoane, acele locuri, acele experiențe nedorite prin care ai trecut. Și mai avem un mesaj, încredere, și avem aici garoafa cu mână și spune așa că poți să ai încredere în anumite persoane care te înconjoară. Sunt îngeri terestri trimiși pentru a-ți da sfaturile pe care tu le cauți. Se pare că există lângă voi și nu e întâmplător până la urmă că avem Marele Preot care implicit are legătură cu credința, cu divinitatea, cu legătura dintre noi și partea asta celestă. Așa că, cu siguranță aveți lângă voi persoane demne de încredere care chiar vă pot ajuta atunci când vă simțiți un pic instabil sau într-o cumpănă, să le cereți sfatul pentru că veți primi acele sfaturi pe care voi le căutați sau de care aveți nevoie. Bun, dragii mei, cam acestea au fost mesajele pentru voi pentru această primă săptămână de iunie. Eu vă mulțumesc încă o dată că ați fost alături de mine, iar până data viitoare când ne vom reîntâlni la o nouă lectură,
Nu uitați, suflete frumoase, să gândiți înalt, să zburați înalt și să lăsați, desigur, ca pacea, liniștea, credința și lumina să vă însoțească la fiecare pas.